Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Un lucru care dorim, de care și chiar acum îți dorești într-un anumit domeniu din viața ta, într-un anumit aspect din viața ta, un lucru care ți-l dorești, chiar dacă nu-l definești neapărat cu aceste cuvinte, este îți dorești să ai impact, să ai rezultate. Și Samson ne arată un lucru despre a avea impact, despre a avea rezultate și nu numai el, dar am ajuns la un punct din viața lui unde putem învăța despre avea impact, avea rezultate. Săptămâna trecută am vorbit de faptul că filisteni s-au trezit și au zis: cine a făcut asta? Pentru că a avut impact, pentru că a avut rezultate. Dar apoi trebuie să ne uităm, suntem în Judecător 15 și ne uităm la ceea ce face Samson. Judecător 15 și 4 voi citi. Samson a plecat, a prins 300 de vulpi și a luat niște făclii. Apoi a legat vulpile coadă de coadă și a pus câte o făclie între cele două cozi la mijloc. A prins făcliile, a dat drumul vulpilor în grânele filistenilor și a prins astfel atât stogurile de snop cât și grâul care era în picioare, ba încă și grădinile de măslin. Deci, câmpul sau câmpurile care a devastat, a distrus Samson, a fost pur și simplu extrem de vast. Și ce a stat la bază acestui succes nu este doar că a avut această idee genială să folosească vulpi, să alege vulpi și să le trimită în recolta filistenilor. E faptul că ideea a fost foarte bună. Dar ce a făcut diferența între rezultate și lipsa de rezultate nu a fost cât de genial a fost ideea lui, a fost numărul masiv de vulpi care a luat. Ce vreau să spun, nu ar fi avut acest rezultat dacă ar fi legat 5 vulpi sau dacă ar fi legat 10 vulpi. A avut un rezultat așa mare, un așa impact, pentru că în loc să ia 5, 10 vulpi, 20, a luat 300, ceea ce este un număr extrem de mare. Clar că a lega 10 vulpi nu e același timp să alegi 300 de vulpi. Unde vreau să mă duc cu acest gând? Este un aspect în viața ta, e un domeniu în viața ta, sau poate câteva, unde, deși știu că este voia lui Dumnezeu, te rogi sau
faci anumite lucruri pentru a avea rezultate, dar nu ai rezultate. Aș vrea să-ți spun în această dimineață, ai verificat cifrele. Ai verificat numerele. Pentru că poți să faci un lucru care este corect. Dacă numerele, cifrele sunt slabe, acel lucru corect nu va aduce rezultate. Ok, hai să-ți dau un exemplu unde este mult mai vizibil. Ți amintești această văduvă care s-a dus și s-a plâns la Elisei 2 Împărați, capitolul 4. Când se duce la Elisei, Elisei spune așa, ce ai acasă? Și zice, nu am nimic decât puțin un de lemn. Și prorocul zice, du-te în casă ta, ia vase de la vecin și zice să nu iei puține vase. Cu alte cuvinte, să ia mai multe vase. Știți că ea va turna din puțin un de lemn pentru a umple acele vase goale. Dar dacă ar fi luat puține vase, fii foarte atent aici, dacă ar fi luat puține vase, ar fi turnat din un de lemn puțin care l-avea. Și hai să zic, dacă ar fi luat 3 vase și ar fi turnat umplut cu acele vase, ar fi fost o minune, ar fi fost o intervenție a lui Dumnezeu. Dar dacă costul datoria ei era cel puțin 30 de vase, deși ar fi trăit o minune, dar tot ar fi rămas în datorie. Nu pentru că ceea ce a făcut nu era ce trebuia făcut, dar pentru că a făcut ce trebuia făcut, dar l-a făcut de prea puține ori. În loc să facă gestul să umple vas de 30 de ori, a făcut doar de 3 ori. Și nu poate să aibă același rezultat. Este ceva care faci bine. Singura ta problema sunt cifrele. Singura ta problema e numărul. E prea slab încă ca să ai rezultatul masiv care vrei să-l ai. De exemplu, uneori lucru pentru care te rogi e foarte bun. Ai atitudine bună, ai râvna care trebuie, poate chiar ai energia care trebuie. Dar dacă cifra, numărul este prea slab, nu ai cum să ai un rezultat masiv. Nu ai cum să ai impact. De aceea, unde vrei schimba, și știi că este și voia lui Dumnezeu, și nu vezi, încearcă să te uiți la cifre. Ești oare această femeie care ia multe vase sau din comoditate e puține vase? Ești cel care e 300 de volpi sau din comunitate e doar 5 sau 10? Contează cifrele, numerele. Opresc aici astăzi. Dumnezeu să te binecuvinteze.